Salut! Eu sunt Aldana, iar în episodul de astăzi o să-ți povestesc cât de multe pot despre un subiect considerat tabu și judecat de societatea românească, dar despre care, din fericire, se mai reia discuția din când în când prin podcasturi, stand-up comedy, muzică, TikTok-uri și articole cu polițiști. Acest lucru nu poate decât să mă bucure pentru că înseamnă că acest subiect devine din ce în ce mai discutat, deci din ce în ce mai acceptat. Apreciez mult faptul că ești aici și sper că acest conținut, sponsorizat de hempmarket.ro, să-ți fie de folos dacă vrei să afli câteva lucruri noi despre cannabis. Chiar dacă pe la noi trendul legalizării a ajuns destul de greu și își face loc la fel de greu, tind să cred că mai mult conținut de acest gen va ajuta părerea publicului să se schimbe în bine. În cazul în care și pe tine te interesează acest subiect, te invit să mă urmărești și aici, nu doar pe Facebook, Instagram și TikTok, pentru că vor mai urma încă 5 episoade dedicate acestui subiect, pe care sper eu să le distribui și tu mai departe dacă susții legalizarea cannabisului recreațional, la fel ca mine. Doar prin educație putem schimba părerea societății din rău în bine. Acest conținut a fost creat pentru a te ajuta să înțelegi mai bine această plantă, nici de cum să te instige la a o consuma. Ține minte, cannabisul este încă ilegal pe teritoriul României. Ai grijă de tine și fii responsabil de sănătatea ta, pentru că nimeni altcineva nu este. Capitolul 1. Ce este și de unde provine cannabisul? Cannabisul este un gen de plantă din familia Cannabaceae, din care face parte și hameiul, element de bază în compoziția berii. Putem spune că hameiul și cannabisul sunt cel puțin plante verișoare. Cannabisul are o singură specie de sine stătătoare, Cannabis sativa L, și 3 subspecii, Sativa, Indica și Ruderalis. Numele lor au fost inventate începând cu secolul XVIII, așa că o să trecem prin ele puțin mai târziu. Numele plantei provine de la cuvântul scitic sau tracic, canab, care mai târziu va fi împrumutat de perși și folosit sub aceeași formă, de greci sub forma cannabis, iar mai apoi se va transforma în forma cuvântului pe care știm să-l identificăm cu toții astăzi din limba latină, cannabis. Această plantă mirifică a evoluat cel mai probabil în urmă cu 34 de milioane de ani, în epoca oligocenă din perioada paleogenă. Însă asta nu poate fi confirmat neapărat. Ce știm totuși este faptul că a fost domesticită în urmă cu 12.000 de ani în Asia de Est și că este una din primele plante pe care oamenii au ales să o domesticească în perioada neolitică. Unele dintre cele mai vechi cazuri înregistrate ale acestei plante sunt în scop industrial. Provin dintr-un sit preistoric din orașul acesta, pe care nu mă arunc să-l pronunț, dar pot să vă spun că este foarte aproape de Taipei, capitala Taiwanului. În acel sit preistoric, care datează din perioada 10.000-3.000 înainte de Hristos, au fost găsite cioburi de ceramică pictate cu fibre de cannabis. Fragmente de pânză de cannabis au fost găsite și în camere mortuare care datează din timpul dinastiei Zhou. Acest lucru poate sugera faptul că vechii chinezi, inclusiv triburile din Asia, au fost printre primii oameni care și-au dat seama de versatilitatea și utilitatea cannabisului, folosindu-se de ea nu doar în scop medical și recreativ, ci și industrial. Primele mențiuni despre cannabisul folosit în scop medical apar în cartea Pen Cao Ching, cea mai veche carte chineză de materie medicală. Pen Cao Ching este atribuită legendarului împărat Shen Nong, despre care se știe că i-a învățat pe chinezi cum să cultive tot felul de plante. Cartea a fost de fapt compilată în secolul I după Hristos, dar se pare că s-a bazat pe tradițiile timpurii transmise din perioada preistorică. În scrierile din cultura chineză, planta de cannabis este recunoscută ca fiind capabilă să trateze simptome medicale precum inflamație, temperatură și lipsa minții, adică absent-mindedness, cum au ales să o numească englezii. Despre același concept vorbește și Carl Jung în cartea Man and His Symbols, pe care ți-o recomand să o citești cu drag și încredere. Medicina chineză folosește amestecuri complexe de remedii și nu se bazează doar pe eficacitatea unei singure entități medicamentoase. Remediile din plante chinezești sunt derivate din surse animale sau minerale, precum arbore sau erbacee.
Cel puțin peste 1500 de medicamente pe bază de plante au fost testate, utilizate și analizate în medicina chineză. Acest lucru este bine documentat în mai mult de 50 de ediții diferite sau revizuite ale Pen Cao. Știm că utilizarea cannabisului în scop medical a fost des menționată și în textele religioase hinduse. De exemplu, în cărțile Vedele, scrise în perioada 1500-1200 înainte de Hristos, cannabisul este descris ca fiind sursa fericirii, dătătorul de bucurie și eliberatorul. Indienii spun că planta de cannabis a fost oferită de zei pentru a-i alina pe oamenii anxioși și pentru a-i ajuta să aibă o viață fericită și fără frică. Diferite părți ale plantei au fost folosite pentru o listă lungă de afecțiuni medicale, de la epilepsie, rabie și anxietate, până la inflamații bacteriene și bronșită. Cu aceleași simptome și boli ne confruntăm și în ziua de astăzi. De aceea, cercetătorii au început să demonstreze prin diverse studii că planta de cannabis poate ameliora sau trata aceste simptome și boli, în principal datorită CBD-ului. Primele utilizări ale cannabisului în scop recreativ sunt confirmate în cartea The Pot Book, scrisă de Julie Holland și publicată în 2010. În această carte ni se spune că în siturile arheologice din Gurbănești, România, au fost găsite cele mai vechi urme de cannabis folosit în scop recreativ. Nu izvoare, ci pipe, în care s-au găsit urme de semințe de cannabis care datează tocmai din anul 3000 înainte de Hristos. Următoarele descoperiri care ne permit să construim o ordine cronologică a răspândirii cannabisului în scop recreativ pe glob sunt obiectele găsite într-un cimitir din bazinul Tarim, la nordul platoului tibetan din Asia Centrală. De acolo au venit și sciții. Sciții au făcut parte dintr-un trib iranian care a migrat din ce știm că e Turkmenistanul azi, până în bazinul Carpato-Danubiano-Pontic în perioada 800-700 înainte de Hristos. Aici s-au contopit cu triburile rămase cel mai probabil din civilizația cucutenilor, care au trăit în jur de 3000 de ani în perioada 5000-2000 înainte de Hristos. Aceste obiecte arată ca niște oale făcute din lemn, în care era ars cannabisul în diferite ritualuri religioase. Fumul era inhalat la comun sub un cort, dând naștere obiceiului pe care noi îl numim astăzi hotboxing. Despre același obicei vorbește și Herodot în cartea lui, Istorii, scrisă în perioada 430-440 înainte de Hristos. Herodot spune despre sciți următoarele. Sciții, cum am spus, iau aceste semințe, probabil flori, se strecoară sub un soi de cort și aruncă florile pe pietrele încinse. Imediat iau foc și eliberează niște aburi pe care nicio baie de aburi a grecilor nu o poate întrece. Sciții, încântați, țipă de bucurie. Îmi place să cred că sciții au fost cei care au setat trendul utilizării cannabisului în scop recreativ, chiar dacă inițial a fost folosit în scop religios. Deși nu ne dăm seama din prima, Herodot nu descrie neapărat un eveniment social, cum ar fi astăzi, ci mai degrabă o înmormântare. Herodot mai scrie în cartea lui că tracii, un popor din Balcani, foarte strâns legat cu sciții, au prezentat planta de cannabis și ce obiceiuri include și dacilor. Dacii au preluat rapid aceste ritualuri și au format un cult a celor care merg printre nori. Șamanii acestui cult au folosit fumul de cannabis pentru a comunica cu zeii și morții în ritualurile de înmormântare. Urmărind toate dovezile, scrierile din culturile lumii și siturile arheologice descoperite, putem deduce faptul că oamenii se foloseau de planta de cannabis încă din anul 10.000 înainte de Hristos, pentru mâncare și fibre, până la sfoară și, de ce nu, hârtie, pentru tratarea bolilor și simptomelor medicale, până la ridicarea spiritului pentru a fi mai aproape de zei. Mai multe scrieri despre cannabis au apărut și în India, Egipt și partea centrală a Eurasiei. Dacă îți dorești să vezi un material mai amănunțit despre aceste culturi și ce au scris ele despre cannabis, te rog să-mi lași un comentariu și o să văd ce pot să fac și despre asta. După ce a început epoca modernă, cannabisul s-a propagat ușor și a continuat să fie folosit în scop industrial, medical și recreativ pentru multe sute de ani. Îmi place să cred că cel mai probabil, undeva în anul 1500, în timpul colonizărilor spaniole, Columb a fost cel care a adus cannabisul și în America.
Și uite așa, oamenii au reușit să răspândească cannabisul și învățăturile despre cannabis pe parcursul miilor de ani. Abia în secolul XVIII, planta de cannabis începe să fie privită mai îndeaproape. Iar aici revenim asupra celor 3 subspecii de care vă spuneam la început. În 1753, botanistul Carl Linnaeus a fost primul care a cercetat planta de cannabis și a oferit un nume: Cannabis sativa L. Cannabis știți deja ce înseamnă, iar sativa, sativus sau sativum sunt adjective botanice latine care înseamnă cultivat. Adjectivul sativa este des asociat cu plante care promovează sănătatea și este folosit pentru a desemna culturi de plante domesticite care pot fi cultivate prin semințe. Așadar, Cannabis sativa L se traduce specie de cannabis care poate fi cultivată prin semințe, L de la Linnaeus. În 1785, botanistul francez Jean-Baptiste de Lamarck cercetează o plantă de cannabis provenită din India și constată că este diferită ca structură și aspecte față de Cannabis sativa L. Acest lucru îl face să-și dea seama că a descoperit o subspecie nouă de cannabis, pe care a denumit-o Cannabis indica. Da, ai ghicit, Cannabis indica înseamnă cannabis provenit din India. Ultima subspecie de cannabis a fost identificată în 1924 de un botanist rus, al cărui nume o să-l las aici pentru că nu vreau să greșesc când îl pronunț, și poza un pic mai sus. Botanistul nostru rus se afla în sudul Siberiei, de-a lungul fluviului Volga, cercetând plantele de cannabis sălbatice. El observă că aceste plante de cannabis, crescute la voia întâmplării într-un mediu atât de rece, sunt și ele diferite ca structură și aspecte față de Cannabis indica și Cannabis sativa. Așa a fost descoperită subspecia Cannabis ruderalis, adică cannabis sălbatic. La începutul secolului 20, când lumea era mai dragă și în favoarea cannabisului, SUA va emite un document numit Marijuana Tax Act în anul 1937. Acest document va interzice folosirea cannabisului în scop recreativ și va impune taxe pe comercializarea cannabisului medicinal și industrial în America. Desigur că nu acesta a fost primul document din lume care să incrimineze posesia sau tranzitul de cannabis recreațional, însă a fost cu siguranță cel mai influent. Iar influența Americii a schimbat total percepția oamenilor despre cannabis, ajutată de propaganda împotriva mexicanilor. Dacă vrei să afli ce s-a întâmplat, stai cu mine până la finalul seriei, când voi explica mai în detaliu această situație. Capitolul 2. Termenii corecți. Cannab în limba sciților, cannabis în greacă, marihuana în spaniolă, ganja în hindi, banga în sanscrită sau, de ce nu, weed, pot, green grass, Mary Jane, în engleza unchiului Sam. Acestea sunt doar câteva dintre denumirile pe care cannabisul le-a căpătat de-a lungul timpului pe întregul glob. În română îi spunem simplu: cannabis, marihuana, iarbă, verde sau Maria Ioana, ori cânepă, adică hemp în engleză. Și pentru că tot vorbim de hemp, vreau să vă spun câteva lucruri despre sponsorul nostru de astăzi, Hemp Market. Hemp Market este un magazin online cu produse derivate din cannabis, fără THC, pentru sănătate sau îngrijire personală, dar și cu accesorii de tot felul pentru fumători, bonguri, pipe și vaporizatoare, toate la un preț foarte avantajos. Produsele derivate din cannabis pot avea multe forme, de la suplimente alimentare și ulei CBD până la paste, ulei de gătit, biscuiți și acadele. Toate acestea și multe altele le poți găsi pe hempmarket.ro. Dacă îți dorești să încerci un biscuit dulce din semințe de cânepă sau ai rămas pur și simplu fără un ulei CBD în casă, intră pe hempmarket.ro, adaugă-ți produsele preferate în coș, aplică codul de reducere LANDANA12 și profită de 12% discount la comanda ta finală. Ce e super fain e faptul că echipa Hemp Market oferă cadouri dulci cu CBD la fiecare comandă și livrare gratuită dacă alegi să comanzi de peste 300 de lei. Deci, ai mai multe motive să plasezi o comandă acum, mai ales că se apropie și luna îndrăgostiților. Revenind la capitolul nostru despre termenii corecți, poate te întrebi și tu, ca mine de altfel, de ce ne referim la cannabis în atât de multe feluri? Se referă toți acești termeni la aceeași subspecie de cannabis? Care sunt termenii corecți? Când și cum ar trebui să-i folosim? Răspunsurile mele la aceste întrebări sunt:
1. Societatea folosește atât de multe denumiri tocmai pentru că planta de cannabis a fost ilegală o lungă perioadă de timp în majoritatea țărilor, așa că a fost împinsă să vorbească voalat atunci când voiau să se exprime liber despre cannabis sau, să fim sinceri până la capăt, atunci când voia să achiziționeze cannabis de pe piața neagră fără să fie prinsă. În al doilea rând, oamenii asociază lucruri toată ziua, așa că aceste denumiri ne vin natural în gând atunci când vrem să vorbim despre cannabis, dar nu vrem să-i spunem pe nume. A doua întrebare. Da, toți termenii se referă la aceeași specie de cannabis, Cannabis sativa L, însă nu toți termenii se referă la aceeași subspecie. Personal, cred că diferența dintre subspecii constă în structură, numărul și procentul de compuși chimici naturali pe care îi găsim în floarea de cannabis, dar și la ce ne este utilă în viața de zi cu zi. A treia întrebare. Toți termenii sunt corecți și ar trebui să-i folosim în felul următor atunci când vorbim despre subspecii. Marihuana sau cannabisul recreațional este floarea de cannabis care poate conține procente mai mari de THC, care oferă senzația de high și este folosit în scop recreativ. Cannabisul medicinal, care conține CBD, sunt florile ce pot ameliora starea de anxietate și relaxează corpul, deci este folosit în scop medical. Cânepa este planta de cannabis pe care o creștem pentru fibre, flori sau semințe în scop industrial. Înainte să închei acest capitol, aș vrea să vă fac cunoștință cu termenii corecți care se referă la scopurile și utilizarea cannabisului. Medical este un adjectiv care se referă la medici sau la practica medicinii. Exemple: profesie medicală, o problemă medicală, scop medical. Spunem medicinal atunci când ne referim la utilizarea pentru vindecarea sau ameliorarea bolilor ori a simptomelor. Exemplu: compus medicinal, proprietăți medicinale, cannabis medicinal. Cuvântul recreativ înseamnă care recrează, care odihnește, care aparține recreierii. Exemplu: scop recreativ. Drog recreațional este acea substanță legală sau ilegală care te recrează fără să fii sub îndrumarea unui medic. Există 4 tipuri de droguri recreaționale folosite în ziua de azi: analgezice, depresive, stimulente și halucinogene. Așadar, drogurile sunt recreaționale. Deci, și cannabisul este recreațional. Și pentru că tot vorbim de droguri, vreau să vă spun asta de foarte mult timp. Sper să nu fie foarte negativ ce urmează să spun, dar eu cred că toți oamenii de pe această planetă, toți suntem niște drogați. Wow, wait for it. Stai să îți explic. Și eu, și tu, și ai mei, și ai tăi, și toți oamenii de pe planeta asta suntem niște drogați și dependenți de zahăr, cafea, tutun, alcool, sex, porno, social media, curățenie, mâncare, substanțe care alterează gândirea. Suntem dependenți până și de oamenii pe care îi iubim. Ne drogăm cu toții de când suntem mici până la bătrânețe. Chiar acum, cât vorbesc eu cu tine, te-ai gândit dacă și tu ești drogat și ți-ai dat seama care este adicția ta. Cuvântul drog este un termen folosit pentru a desemna acele substanțe naturale sau sintetice prin care natura lor chimică determină alterarea uneia sau mai multor funcții din corp. În sens științific, drog înseamnă orice substanță care are capacitatea de a determina o stare de dependență. Însă eu aș defini simplu termenul drog în felul următor. Drog înseamnă orice substanță sau activitate care are capacitatea de a altera una sau mai multe funcții din corp, care determină o stare de dependență ce alimentează sentimentul de plăcere cauzat de eliminarea dopaminei în corp. Din păcate, termenul drog se folosește în România doar în cazul situațiilor în care descriem drogurile de risc și de mare risc, care sunt menționate în legi și care sunt descrise ca fiind periculoase, dăunătoare sau care chiar te pot omorî. Așa am ajuns să asociem acest cuvânt doar cu motive negative, lucruri rele,
oameni drogați, seringi, cocaină, heroină, metamfetamină, chetamină, accidente, închisoare, boli, familii destrămate, copii needucați și manele. Nimeni nu spune ceva despre drogurile pe care le găsim la orice colț de stradă și care sunt date, chiar în acest moment, minorilor pe sub mână. Cum identificăm oamenii drogați? Oamenii drogați sunt acei oameni care sunt dependenți de anumite substanțe sau activități. Ce înseamnă dependența? Dependența sau adicția înseamnă administrarea repetată a unui drog sau medicament, dar și a unor activități care se manifestă prin nevoia de a continua această administrare, pentru că la fiecare doză administrată îți construiești o rezistență față de drogul pe care îl consumi sau activitatea pe care alegi să o faci. Adicția este o interacțiune complexă dintre ființa umană și mediul în care trăiește și implică automat conceptul de toleranță. De exemplu, dacă alegi să stai astăzi 5 minute pe social media, data viitoare vei sta la fel de mult sau mai mult. Felicitări! Tocmai te-ai ales cu o dependență și cu o rezistență de cel puțin 5 minute pe social media. Toate aceste adicții de droguri și de experiențe, de activități, ne fac din ce în ce mai dependente de ele, tocmai pentru că ne provoacă plăcere. Așadar, suntem dependenți de orice ne provoacă plăcere sau, cum ar spune chimiștii, suntem dependenți de orice ne ajută creierul să elimine dopamină în corp. Dopamina apare în mod natural în corpul nostru până și când mirosim mâncarea caldă sau care se coace în cuptor. Când spui abia aștept să mănânc mâncarea asta, de fapt vorbește dopamina din tine. Nu putem spune că suntem dependenți de dopamină pentru că nu o putem ingera, dar putem spune că suntem dependenți de substanțe și activități care ne ajută corpul să elimine această dopamină. Ca să înțelegi mai bine ce fel de adicție îți poate oferi orice activitate, te rog să te gândești la adicția ta de telefon, de social media, de shopping, de păcănele, de bârfă și alte adicții în care nu mai vreau să intru. Poate acum îmi spui, deși nu pot să te aud, că adicția de telefon nu este aceeași cu adicția de cocaină. Sigur că nu e, doar nu sunt nebună să spun lucrul ăsta, însă eu privesc situația în felul următor. Adicția de telefon și cocaină nu se compară doar prin metoda de administrare. Sigur că un telefon nu o să îți altereze gândirea la fel de drastic și violent cum o face cocaina. Maxim o să-ți dea dureri de ochi, încheietură, ceafă și deget. Dar ambele îți oferă aceeași plăcere murdară care îți alterează gândirea. Social media te poate face să îți schimbi mentalitatea într-una toxică față de tine și față de cei din jur. Te face să te pedepsești când iarba ta nu e la fel de verde ca iarba vecinului sau pur și simplu să-i critici pe alții atunci când iarba lor nu e la fel de verde ca a ta. Vezi și tu care e problema aici? Vă îndemn cu încredere să nu folosiți termenul drogat sau drog în mod gratuit. Să nu oferiți eticheta de drogat unui om despre care nu știți nici măcar o noimă. Fiecare om își alege viciile după bunul plac. Rămâne responsabilitatea consumatorului să nu își pună viața în pericol în vreun fel atunci când consumă o substanță sau alege să facă o anumită activitate. O viață ai. De ce să nu o trăiești? Unde vreau să pun eu punctul pe i, pentru că deja încep să filozofez, este acel aspect din definiția de mai devreme, despre alterarea gândirii, a creierului. Ce este gândirea? Gândirea sau cugetarea este însușirea creierului omenesc de a reflecta în mod generalizat și abstract realitatea obiectivă prin teorii și judecăți. Acum are sens când spun că social media sau telefonul poate fi considerat un drog pentru că îți alterează gândirea, chiar dacă nu este o substanță chimică? Putem spune același lucru și despre activitățile care ne provoacă plăcere și ne alterează gândirea? Îmi vine foarte ușor să spun că social media și cocaina ne alterează percepția despre realitatea în care trăim și ne oferă plăcere sau dopamină. Spune-mi ce părere ai despre ce am spus până acum în comentarii. Chiar sunt foarte curioasă să aflu cum va fi discutat acest aspect de comunitatea landaneză. Astăzi ai învățat lucruri noi. Ai învățat ce este cannabisul și de unde provine, clasificarea corectă dintre specie și subspecii, cum a fost folosit de-a lungul timpului, ai învățat cum să folosești corect termenii medical, medicinal,
și recreativ, recreațional, ai învățat că termenul drog sau drogat nu trebuie folosit în mod gratuit și nu trebuie asociat doar cu lucrurile negative din presă, ci și cu activitățile noastre din viața de zi cu zi, despre care nu se vorbește vreodată. Dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să te abonezi la canalul meu de YouTube, să dai un like și un share acestui video dacă ți-a plăcut și dacă simți că rezonezi cu informația pe care am transmis-o, iar noi ne vedem în episodul următor cu mai multe informații despre Nu uitați să vă iubiți mai mult! Până data viitoare, hai salut!